felul care am venit. Și mă trezesc dimineața cu durere de picioare, așa pare și că circulația o fi. Și de la lumbar. Ok, mai stau un pic să intre câțiva, să nu mă repet. Eu mă uit pe o radiografie, dar o să o arăt și la camera. Okidoki. Bun. Vă salut. Hai că încep deja, sunt vreo 30. Ok, hello, I'm Ionuț Bobiț from Romania, student from Master Chris Leong. I have a new patient with cervical pain, and yeah, the doctor give the diagnosis for prolapse. This is the beginning from slip disc, from protrusion. Ok, bună ziua, sunt Ionuț Bobiț din Brașov, din România. Am o doamnă cu probleme cervicale. Diagnosticul pus de doctor este prolaps, e un început de hernie de disc, pentru că poziția coloanei nu este în cea mai ideală formă. Vă arăt și vă puțin. Așa. Ok. Deci, ăsta e capul, da? Și se vede cum stă, adică poziția e dreaptă, iar aici, noi le-am numărat deja, este undeva, da, să văd. Uite, aici se vede. Așa, da? Se vede aici deformația asta. Aici este C6 și deja trecerea în torace. Ok. Punctul ăsta se vede deja, aici negru, este C6, C7, acolo este începutul de e o mică hernie, dar partea asta aici nu-mi place mie. Ok, ea și acuză probleme, acuză stări de amețeală, așa, când stă pe spate. Și mi se explică de ce. Pentru că, stai că mai arăt tot așa. Pentru că zona aceasta, stai unde se vede bine, zona asta, aici, zona asta, în momentul în care ea se întinde pe spate și oarecum se întinde cervicalul, îi apasă pe măduvă și nu-i dă impulsul corespunzător și obturează și circulația sângelui. Ok. 500. Bun. Ciao, saluto, Italia, mamma mia. Ok, hai să-i dăm drumul. Bun, să rămână. Okay. Bun, ca și dureri, spunem puțin. Doare când apăs? Da. Aici? Faceți un capul, îmi trage spre stânga. Ok, aici. Da. Și acum pe spate, cât merge. Deci e undeva la 50 de grade, așa. 50 de grade, să zic, un pic mai mult, un pic mai mult de 45, pentru că e disconfort, nu? Când ai capul pe spate. Da, mai ia amețeli, nu stă mult. Aici doare? Nu. Ha? Doar un pic, cum mă apeși. Aici? Nu. Împingi un pic în mâna mea.
de acum? Acum vreo 2 ani. Da, las. Unde ai avut fractura? Aici la cod. Dacă nu vorbiți. Da, nu mi-am dat seama. Ce? Ai emoție acum? Doare ceva? Un pic. Nu fac mișcare, numai să o mobilizez. Da? Nu fac mișcare, numai așa. Eu uite și la handicap până picioare. M-am ținut să-i dau un pic. Cum mi-a spus nici eu de prima dată că operată, că... Trage mai în piept. Și dăm afară. Afară, afară. Trage în piept. Și dăm afară. Nu. Adriana. Și aici când mai fac așa, uite cum vorbește. Astea sunt ligamentele. Degetele mici. Știi câte persoane se uită acum? 1000. Lasă-mă alea pe spate. Lasă-mă alea pe piciorul meu. Așa, trage aia în piept. Și de afară. Și în picioare te rog. Un pic mai în față. Trage aia în piept. Și de afară. Afară, afară, afară. Am și pocnește vasă. Ne așezăm Fața în jos? în fund. Bun. Ok. Și de mine, fața mea, dar tu Până acum? acum cum ești? Nu, nu mai doare. Nu mai doare. Nici acum. E bine? Da, Îți place? E ok când o așa? da. Asta merge mai bine, ha? Da, deși Așa asta nu. asta mă doare mai tare umărul. Lasă-mă alea. La cot acolo. Da, uite acum. Simți? Ok. Sunt curios. Gâtul. Dă în stânga. Dreapta. Ok. Și acum, pe spate, cât merge? Oh, se formidabil! Ușor înapoi. Și încă o dată. Deci, prima oară a fost până aici. Da. Iar acum? Oh! Bella, bella. Bun, nu faci mișcări bruște cu spate, cu gâtul, da? Da, știu. Cum ți acum când stai când ai pe spate? N-ai senzație de rău, nu? Văd așa parcă stele verzi un Pe pic. vezi, dar merge mult mai bine pe... Îmi place. Ok. Bun, acum, te culci pe burtă. Mâine pe lângă pat. Așa și fața sus. Perfect, și 6, și 7. Ce mă doare pe înăuntru? Dar pe mă doare de la topogan. Super! Adriana, trage iar în piept. Și le afară. Afară, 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 afară. Trage iar în piept. Afară. Afară. Perfect. Trage aer. Afară. Trage mai aer. Afară.
aici, pentru că tu aici, atențiune, pieptul știi, te trage în față, aici e punctul tău de încărcare. Ăla trage cel mai mult, nu? Și aici, da, aici e cel mai tensionat. Și e trecerea toracelor mari, uite, de la ăsta sutienului în, știu eu, 10 cm. Asta moare? Ah! Ok. Deci de-aia graf asta jos, te rog, că îmi cai pe rând. Ei tu. Te întorci pe partitura? Very good. Am tot uit că sunt și eu uimit de câte lumea se uită. Trage mai în piept și de afară. Vezi? Tot timpul aici e la tine. Și pe partea cealaltă? Stop. Stop, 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 e stop. Așa e? Dăm afară. Pe spate, te rog. Pe spate. Cum e? Și relaxează-te. Simți ceva? Mai puțin așa. Puțin. Merge. E ok? Ha? Te uiți într-un punct fix? Ah, nu, frig urechile și... Ți-e frică că te ia iară cam țeara, nu? Hai puțin mi-am dat. Îmi frig urechile și fața așa. Păi acum circulă totul, că nu mai e blocajul ăla la... Capul sus, jos, în doi genunchi, fundul sus, jos, întinde picioarele, mâinile pe burtă, că nu pleci. Așa. Ok, un pic mai sus capul ca să-ți aranjezi pe aici. Stai așa? Gata. Te simți bine? Pe nasul dăm afară. Nasul moale. Sus fundul. Și te relaxezi, nu te miști acum, trebuie să-ți mai fac ceva. Te uiți sus la mine. Jos, dreapta, stânga, sus, jos, dreapta, stânga, încă o dată, sus, jos, dreapta. Ok. 1,2 de oameni. Wow! Și pentru mine sunt mici recorduri. Mă bucur că vă uitați. I want to do this in other... Yeah, ok. Contact CLM Team. Salutări din Austria. Vă salut. Și doamna tot pe acolo trăiește. Toate ca toate, dar prea multe momente sunt mulți care fac și care se afișează în public. Astfel de aprobare live în domeniul sănătății nu am mai văzut. Totul are un început. Asta este decizia mea de a mă promova și eu zic că e ok. Îmi pare rău, dar mi-e greu un pic să citesc numele și nu e ironic spus. Nu vreau să ți-l greșesc, domnul Boge, Turkowski Boge. Îți spun eu de ce ceilalți colegi de-ai mei, pot să-i numesc așa, nu își filmează terapiile, pentru că ei au impresia că nu vor să dea secretul. Asta este decizia mea. Nu este niciun secret, eu vreau să arăt tuturor că e foarte transparent ceea ce fac.
Toată lumea vede și fac. Ok. Dacă nu-ți convine, e simplu. Nu te mai uita. Ok, nu vreau să fiu ironic, dar atacul se întoarce. Ok, în Germania, stai așa, în Germania, când veniți la Galați? Doamna de la Galați a venit la mine, momentan nu am nimic planificat pentru alte orașe, doar Bucureștiul și urmează să și postez. This is Chris Leong Medicine. Yeah, I'm a student from Chris Leong, a proud student. I'm his student. I was in his batch. Ok, în București când veniți, o să vin, dar nu am loc, n-are rost să spun pentru că nu mai am și atunci amăgirea este... Ok. Bun. Am mai văzut aici, când vii la Viena, în martie sau aprilie ajung și în Viena. Bun. Aceeași problemă am și eu. Vorbeam cu doamna din auri. Da, problemele seamănă între ele, dar nu sunt la fel, credeți-mă. Eu pot să pun 10 pacienți cu aceleași dureri, dar nu au aceleași probleme. Ok, respect și vă mulțumesc frumos. Bun. Eu n-am cum să-ți fac acum, toate listele sunt deja făcute, dar poți să ne lași cu drag un mesaj și noi te contactăm. Nu fac caz de gura lumii, doar că mă simt dator să explic de ce fac eu, de ce mă promovez eu în felul ăsta. Ok, bun. Și în Germania o să vin, am vorbit chiar ieri cu colegul meu Gerardo din Portugalia și o să organizăm în Germania, nu știm încă unde. Am făcut la Frankfurt anul trecut și sperăm să ajungem. Ok. Statul pe spate? E ok? Cobello. Dar să nu dormi pe perna mai mare de atât. Asta, da. Da? Exact. Perna mică și poți să stai și pe spate. Da? Acum, te întorci pe parte. Uite așa, subțire. Acum e alegerea ta dacă ți-ai cu memorie, dar e un pic grosuță la mijloc aia cu memorie. Nu știu despre mine, despre mine. Care e curbat. E cu memorie, da. Mă tragi pe mine. Cum ești? Nu contează. Ha? E bine, nu? E de cap pe parte? Ușor? Cât merge? Mai merge. Ți-e frică să-l dai. Da, să cam știam aia. Ok. Bun. Mișcă un pic umerii. E bine? Merge bine în spate? Ok. Următoarele mișcări le mai arăt toate. Le-am arătat în toate videourile mele. Le mai arăt. Deci, nu avem voie să ducem mâna la spate după ce fac eu terapia asta la umăr. N-ai voie să duci mâna la spate și mâna la spate o ai gen când te îmbraci. Da? Te îmbraci cu mâneca asta prima. Nu fac mișcarea asta, rotație externă. Da? Și nu ridic greutate. Nu duc mâna pe bancheta din spate, că e stânga, că e dreapta. Nu le duc ca să ridic, știu, o plasă în față sau un bac cu apă. Tot timpul când mă îmbrac, da, nu bag așa mâna în spate. Când îmi ridic pantaloni, încerc să-i ridic de aici, nu de aici. Și ce ai voie să faci este aici și aici lateral. Da? Umărul nostru se mișcă în sunt 3 axe, se mișcă în 3 planuri. Da? Așa, așa, așa și așa. Da? Tu nu ai voie să le combini pe astea toate. Articulația poate. Dar tu nu ai voie timp de 2 săptămâni. Da? Combinat înseamnă duci în spate, răsucești și ridici mâna. Ok? Nu ai voie să faci asta. Da? Ai voie să o ridici aici, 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 nu știu. Doar să nu... Cum ți-am spus. Și eu îți dau o listă cu ce nu ai voie să mănânci. Bun. Romina, în sudul Franței. Nu, colegul meu e cu Franța, eu nu ajung peste tot, credeți-mă, îmi doresc și eu, dar nu pot. Ok, vă mulțumesc mult. Uite, 650 de persoane se mai uită, a fost 1300. Wow, e super impresionant și eu mă bucur, de asta le și fac, ca să vadă cât mai multă lume. Da, doamna Erica, nu fac de acum programările, vă dați seama că când postez atunci le și fac și
E mai ușor, altfel suntem în 5 tabele, 10 hârtii și vrem să ne ușurăm munca cât mai mult posibil pentru că e destul de multă. Ok, vă doresc și noastră o zi minunată. Pot să vă filmez? Da? Doamna, vă și arăt și video. Stați așa. Doamna? Mândiță. Mândița. Mie îmi place cum sună. Mândița. Are 66 de ani. Da. I-am făcut înainte terapie cu genunchiul. Video îl vom posta. Îl postez eu diseară. Da. Cum vă simțiți? Mai bine. Mai bine? Aveți culoare deja în obraj. De la... Mai bine. Mai bine. Merge acum. Vă urcați pe porc când ajungeți acasă. Porc, n-avem, că nu am dat țară porc. Am luat carne de hali. Deja preparată. Da, Foarte nu. bine. Și eu. Tăiată și mi-am Aranjat. făcut eu acasă. Foarte bine. Cârnați, tobă. Păi, Ce na. că-ți mă clama? Bine, deci o să postez și video cu doamna și să vedeți ce impact a avut terapia asupra genunchiului. Iar un început, adică stagiul 2 spre 3 de artroză, dar cu toate astea am putut să repoziționăm genunchiul. Nu înseamnă că îi trece artroza, doar i-am ușurat viața, adică i-am îmbunătățit calitatea durerii, nu mai doare la toate mișcările. Dar e video foarte amuzant, o să-l pun. Făcea genoflexiuni cu mine în spate. Ok, bun, vă mulțumesc că mă suportați, e număr atât de mare. Vă salut, București, te rog. Da, o să postez, doar că, na, sunt destul de limitate locurile, că nu pot să fac foarte multă lume într-o zi. Ok, dacă mai am ceva interesant, îi dau drumul la filmare și să vă arăt. Mamița? Nu, mamița.